Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Fecioară pentru luna iulie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Fecioare, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu o fecioară. Vom începe cu energiile curente pentru această perioadă, să vedem unde se află focusul vostru și încotro vă îndreptați. Iar în partea a doua, astăzi avem mult așteptata tălmăcire metafizică, un subiect fierbinte. Vom vorbi despre sufletele pereche. Oare cum împerechează universul sufletele din punct de vedere karmic? Vom afla în partea a doua. Dar până atunci, dragii mei, Fecioara dorește să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna iulie, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi, dar și cum veți face față situației. Avem prima carte pentru Fecioară, energia generală. Patrul de bâte reprezintă stabilitatea. Situațiile la locul de muncă, în iubire, vedem cum Fecioara se simte acasă, simte că este un adăpost deasupra capului său. Vedem proiecte care trebuie să fie duse mai departe către o stabilitate. Poate că este momentul să se facă acea cerere în căsătorie, să se facă acea mutare împreună, să se facă un contract de muncă. Mai vedem evenimente publice la care Fecioara va participa, poate veți merge la o petrecere undeva, un eveniment, un botez, o nuntă, cine știe, sau poate pur și simplu veți merge undeva unde se petrece. Și mai vedem și anumite persoane care se vor bucura de niște premii, bine, nu mai știu acum care e situația cu învățământul sau ce se mai întâmplă în România, dar vedem cum cineva se bucură de o cunună pe care o primește. Iată, deasupra patrului de bâte se vede o cunună de flori și două persoane în spate care se bucură și au și pe cap aceste coroane. Sărbătoriți ceva, o chestiune poate pentru voi sau poate pentru altcineva din familia voastră, o victorie care duce la o stabilitate și o împlinire emoțională. Mai vedem cum vă întâlniți, poate cu colegi sau cu cineva drag și sărbătoriți ceva. Vedem aici, mai vedem persoane care ies undeva la o terasă, în aer liber și iată sărbătoresc la un picnic undeva într-o curte, pe o pajiște, se face o petrecere. Frumos, intrați Fecioare în această perioadă. Avem 8-ul de cupe în poziție dreaptă lângă 4-ul de bâte. Chiar dacă este această lună una a sărbătorii, va trebui până la urmă să mergeți în drumul vostru. Vedem cum cineva se îndreaptă către o situație care îl cheamă cu ardoare și parcă se uită înapoi a sa și spune: nu pot să las în urmă ceva, pentru că țin foarte mult la acest lucru, pentru că acolo este locul meu, pentru că am stabilitate, dar se ivește o oportunitate pentru voi. Oare ce veți face cu această oportunitate? Este foarte bună. Ideea este că unii dintre voi puteți lăsa în urma voastră ceva temporar, poate trebuie să plecați la distanță, poate vedem cum cineva dorește să... Mai văd aici un mesaj, cineva la această petrecere va pleca înainte de vreme, pentru că, iată, probabil că se consumă foarte mult acolo. Ori mâncare, ori băutură, văd foarte mult în cărțile de tarot, pentru că este o citire în scop de divertisment, spunem tot felul de mesaje. Nu înseamnă că ți se va întâmpla ție neapărat, tu vei lua din această citire numai și numai ceea ce rezonează cu tine, dar mai văd cum cineva la o petrecere parcă lasă totul baltă și am mâncat prea mult, am băut prea mult, plec acasă înainte de vreme, îmi pare rău, mă simțeam bine, dar asta este că nu mai pot. Aveți grijă cât mâncați, cât beți la aceste petreceri. Și mai avem cavalerul de spade în poziție răsturnată. Cineva aici se supără. Mai vedem o persoană care este împotriva tuturor și care parcă vine să cere socoteală, parcă de nicăieri așa, apare cu energie agresivă în comunicare. În mijlocul unor chestii care merg foarte bine și care parcă n-au nicio problemă, parcă totul este într-o siguranță nemaipomenită.
Cuiva îi se pune pata, dragii mei, că nu putea să fie așa totul foarte frumos până la sfârșit, că de-aia venim la tarot, ca să auzim dramele lunii iulie. Iată, și pentru Fecioară apare acest intrus cu o energie negativă energetică și parcă strică petrecerea aici cu niște vorbe, cu niște acuze și cineva parcă întoarce spatele și spune: bă, mi-ești drag, mi-ești prieten, te iubesc, dar lasă-mă, frate, că mă o să mă liniștesc. Da? Se pare că este posibil ca voi să fiți cei care vă cam săturați, da? De anumite energii aici și spuneți: dăm și mie o pauză, te rog frumos, emoțional, vreau să mă desprind, să mă duc undeva să mă simt bine. Mai vedem pe cineva care pleacă temporar de acasă. Mai vedem pe cineva care se ceartă temporar cu cineva la care ține foarte mult. Dar nu sunt lucruri foarte serioase care să ducă la despărțiri. Este o chestiune, o energie în cealaltă persoană despre care este vorba aici, poate să fie și la locul de muncă, în care cineva este așa întors pe dos, da? Dar nu reușește să strice atmosfera. Asta este, petrecerea merge mai departe pentru Fecioară. Îi vei spune acelei persoane: bă, te iubesc așa cum ești, ce să fac? Dacă ți s-a pus pata acum, asta nu înseamnă că nu o să mai mă simt eu bine. Dar veți avea de-a face. Opa, avem un mesaj pentru cineva în legătură cu această persoană. Mesajul care sparge tălmăcirea, dragii mei, v-ați obișnuit în citirile camizeei absolut originale, apar aceste mesaje care sparg citirea. Când apar ele? Când un grup de persoane se gândește la același lucru și când mai mulți pun aceeași întrebare mentală, tarotul se oprește din citire pentru ca să răspundă la această problemă arzătoare. Primul mesaj care sparge citirea, pentru cine este? Dacă este pentru tine, lasă-ne un comentariu ca să înțeleg și eu că citesc cu folos aceste mesaje. Este vorba de o certă, tocmai ce spuneam că apare certărețul acesta pe care îl iubiți. La un loc de muncă, într-o casă, un vecin, cineva care vă săcăie și care vă tot cere aici să faceți anumite lucruri. Este vorba despre o certă, ești certat cu cineva și îți pare rău? La locul de muncă, acasă, lângă casă, în iubire, în familie, cu cine ești certat? Ia să vedem ce se întâmplă cu această ceartă. Avem justiția. Trebuie să se facă dreptate. Este vorba despre o nedreptate aici care a fost trecută cu vederea și care poate nu ați avut curajul să o spuneți sau cealaltă persoană nu a avut curajul să dea niște explicații. Există o explicație, trebuie să se facă dreptate. Mai avem la foarte puțini dintre voi o situație juridică care necesită o rezolvare aici, dar nu e la toți juridic, poate să fie doar o chestiune personală. Împărăteasa și justiția, iată, femeia trebuie să facă dreptate în această chestiune, trebuie să-și spună cuvântul. Împărăteasa este cea care face legea, este a doua putere în stat, ea are putere să rezolve această problemă. Femeia. Steaua, nevinovăția femeii care vine și rezolvă o chestiune. Dacă sunteți voi femeie și sunteți implicate în această ceartă, spuneți-vă nevinovăția, pentru că trebuie să iasă la iveală. Avem 5-ul de băte, energiile sunt încălcite. Iată, sunt mai multe persoane ale căror interese se bat cap în cap. Aici nu vă luptați de una singură. Dacă sunteți bărbat, iată, femeia trebuie să facă dreptate pentru voi. Avem Marea Preoteasă, din nou energia feminină, sunt lucruri ascunse ale mai multor persoane care se bat între ele aici și cu energiile încălcite. Nu se spune pe față, anumite chestii sunt secrete, sunt îmbăligăciuni care numai anumite persoane le știu. Și avem 6 de cupe. Atașamentul emoțional, ceva care țineți în suflet și care nu doriți să dați pe față, pentru că cineva se supără, pentru că nu doriți să-i băgați într-o problemă aici, dacă dați pe față anumite lucruri, țineți la această persoană, cred că apărați o persoană sau apărați pe cineva sau cineva vă apără pe voi, cineva apără ceva pentru că ține la cealaltă persoană, nu dorește să-i dea pe față, dar dacă doriți să se facă aici o dreptate, femeia trebuie să facă dreptate, cineva este nevinovat, da? Spuneți-vă nevinovăția. Bun. Sau dacă cunoașteți situația și trebuie să ajutați pe cineva, poate să spuneți că cineva este nevinovat. Trebuie să facă dreptate. Este acuzat pe nedrept cineva, cauza unor secrete care nu se spun. Mai departe, Fecioara.
Am văzut cum aveți o atitudine petrecăreață în această lună și ne vom uita acum să vedem ce cade în urma voastră, ce nu vă mai interesează, ce iese din atenția Fecioarei în această perioadă. Pajul de cupe. Iubirile imature, iubăreții ăștia care au chef să flirteze și nu sunt serioși, mesajele de iubire care vin pe telefoane toată ziua, bună ziua, sunt ignorate. Cineva nu dorește să facă aceste mesaje, ori nu le bagă în seamă, ori pur și simplu nu-ți răspunde, sau poate tu te-ai săturat să mai faci aceste mesaje. Pajul de cupe imatur în sistemul său emoțional cade la spate. Persoanele care nu se țin de cuvânt, care fac promisiuni deșarte, care încearcă să vă îndulcească, care încearcă să bage pe sub pielea voastră, nu vor fi băgate în seamă. Mai vedem cineva care primește o propunere de iubire și zice, nu-mi place aici, nu e pentru mine. Nu este neapărat o iubire refuzată, dar ignorați acest lucru. Un iubăreț ignorat, avem hermitul în poziție răsturnată, nu vă interesează nici măcar să cercetați, persoana este mult prea imatură, nu vă interesează pur și simplu cineva care tot vă bate la ușa voastră emoțională, spune, hei, sunt aici, de ce nu mă observă? Nu te observ, ce să facă? Dacă nu este ceva important la tine ca să observ, nu mi-atrage atenția. Treiul de cupe, mai ales persoanele care se află în triunghiuri emoționale, se va lăsa la spate pentru cine este cazul. Nu toată lumea e în triunghi amoros acum, deci voi trebuie să luați numai și numai opțiunile care vi se potrivesc vouă, pentru că văd foarte mult în cărțile de tarot, așa cum am spus, și dau mai multe opțiuni, da? E vorba despre ori un triunghi emoțional, care cineva se maturizează și spune nu mai este de mine, nu mă mai interesează, nu duce nicăieri, este o prostie, mi-a plăcut, dar nu mai vreau, lasă la spate acest triunghi. Mai vedem cineva care face o propunere emoțională și se află că de fapt cineva este îmbârligat aici cu altcineva și imatur și se spune nu, bă frate, nu ești singur, pleacă de aici, nu mă interesezi. Sau, mă rog, la locurile de muncă pot să fie niște anturaje, vedem, care se lasă la spate pentru că persoanele nu sunt serioase și cineva nu dorește să aibă de-a face. Niște neserioși aici. În continuare să vedem ce se îndreaptă către Fecioară în această perioadă. Ce se îndreaptă către voi. Avem asul de monede. Oportunitățile care sunt valoroase, vedem, le veți lua în considerare. Mai vedem oportunități la locul de muncă pentru bani, se vor deschide drumuri care aceste drumuri pot să fie promițătoare. Este un drum foarte frumos ca să fie adevărat, dar totuși vi se arată. Este un început de drum, sunteți deja în niște situații stabile, parcă vreți să plecați de aici, vedem undeva unde să vă fie mai bine. Pentru cei aflați în situații foarte stabile, vă va fi foarte greu să plecați de acolo, dar ceva strălucitor se arată la orizont pentru fiecare. Poate să fie și pe relații emoționale. Dacă este vorba de o relație emoțională, veți da la spate niște trubaduri din aceștia care nu sunt serioși și care poate sunt îmbârligați cu altcineva și veți lua o oportunitate totuși care vi se arată aici mai palpabilă. Mai vedem un câștig de bani pentru cineva în casa și familia voastră. Apare acest câștig de bani. Să vedem, mai vedem cineva cheltuie niște bani pentru o petrecere unde se duce acolo. Avem soarele răsturnat. Dacă sunt oportunități de bani, va trebui să așteptați o perioadă ca ele să vă aducă această recompensă materială. Soarele răsturnat reprezintă un început de drum care nu știți foarte bine pe unde mergeți, dar se deschide drumul, este bătătorit, ați merge pe el. Nu aveți încredere că în această vară veți reuși să vedeți exact calea, dar oportunitatea se deschide. Deci un drum care se deschide este foarte luminos, dar totuși nu vedeți foarte departe pe acest drum. Înțelegeți energia. Dacă e în iubire, este frumos, este luminos, pare stabil, dar nu vedeți că poate să meargă foarte rapid, va fi nevoie de timp aici. Dacă e vorba de un loc de muncă, este posibil să nu doriți să faceți o schimbare chiar dacă apare un loc de muncă mai bun, pentru că se pare că aveți situații stabile, cei care le aveți nu veți pleca.
Cei care nu aveți o situație stabilă la un loc de muncă, este posibil să vă găsiți ceva mai bun, dar parcă veți spune mai aștept până la sfârșitul verii, parcă așa vă vine să spuneți. Diavolul răsturnat, energia toxică care este răsturnată, se vor face aici niște ajustări în niște relații care cineva a dorit să domine, a dorit manipulare, poate nu a spus adevărul. Vedem cum această persoană sau această situație a stat ascunsă și încă mai este ascunsă, dar începe să iasă la lumină. Se pun aici niște chestiuni, vor ieși la iveală niște chestiuni care vă vor da și vouă oportunitatea să străluciți în această perioadă. Vedem cum persoanele care au fost dominate de alții vor avea și ei oportunitatea să domine, dar nu sunt pregătiți să domine. Trebuie să fiți pregătiți, dragii mei, că ceva vă va lua prin surprindere, fecioare, în această lună și trebuie să fiți pe picioare aici ca să puteți profita de această energie. De ce să nu profitați și voi? Vedem cum vi se dă oportunitatea să profitați și parcă spuneți, eu nu profit, frate. De ce nu profitați? Profitați că e de bine aici. Este asul de monede, uite, este frumos. Dar trebuie, bineînțeles, să aveți grijă, să nu profitați acum la maxim sau cine știe ce să faceți. Un avantaj, vedem, care vi se dă vouă în această lună și parcă nu aveți curajul să-l acceptați. Parcă spune, sunt mai bine acolo unde sunt, nu-mi trebuie îmbârligăciuni. Ce va ieși din această chestiune? 7 de monede, siguranța materială, lucru care este al tău, care este pus deoparte, te vei uita la o situație și vei spune, oare am mai mult aici, oare chiar trebuie să fac o schimbare? Parcă simt că nu veți dori să faceți această schimbare, simt că vă mulțumiți cu ceea ce aveți. În iubire, în bani, în alte chestiuni, vă mulțumiți, așa spuneți, mai bine sunt așa. Avem 10 de bâte, dar cărați niște greutăți și veți spune, sunt greutățile mele, uite-le, car așa decât să fac niște nedreptăți sau să profit de o chestiune, am să car aceste responsabilități pentru că pot și pentru că văd că în curând voi ajunge la sfârșitul lor. Deci nu va reuși nimeni să vă ademenească aici, să o luați pe scurtătură, cum se spune, fecioara merge în drumul său cu aceste responsabilități și este mândră de ele, ia să vedem. Și avem cavalerul de cupe și iată satisfacția emoțională apare la capătul drumului. O să spuneți, bine că nu m-am lăsat manipulat, bine că nu m-am lăsat atras în nu știu ce cursă, pentru că iată ce frumos, eu mă simt mândru de ceea ce fac. Veți fi mândri, dragii mei, de munca voastră, de efortul depus, vă va aduce o mare satisfacție emoțională. Iată personajul care cară aceste greutăți și se urcă pe un cal cu o cupă de iubire în mână după terminarea responsabilităților și are și o satisfacție materială, vedem. Pentru foarte mulți dintre voi este posibil să ajungeți la sfârșitul unor datorii materiale sau poate să vă cumpărați ceva, să faceți alte datorii, dar sunteți mândri și veți spune, am să duc până la capăt, fac acest lucru, mi-asum responsabilitatea cu mândrie. În iubire, un personaj împovărat care parcă spune, nu știu ce să fac, vreau siguranță în iubire, dar vei deschide inima și tu, pentru că universul îți va arăta persoane în această perioadă care merită să-ți deschizi inima pentru ei. În temerile voastre, ca de regina de bute, vă este teamă de o femeie care bârfește, care duce vorba de colo-colo. Cine este această femeie? Este femeia din viața voastră? Sperăm că nu este ea. Poate să fie o vecină, o șefă, o prietenă. Este teamă de această femeie. Își bagă așa, se bagă unde nu-i fierbe oala. Se uită la voi și vă critică. Și avem 10 de cupe. Este de lângă casă. Această femeie se bagă în casa și familia voastră. Spune că vă dă ea sfaturi și că este așa, dar vă enervează mai mult. Ați fi mai bine să vă lase în pace. Și avem 2 de cupe în poziție răsturnată. La unii dintre voi este femeia din viața voastră, ce să facem că n-am vrut să fie, dar așa spune tarotul. La alții dintre voi este o femeie care ați avut încredere în ea, dacă ați iubit-o pe această femeie, iată este în temerile voastre, ziceți că nu se mai întoarce, ziceți că nu vă iubește și aveți așa o teamă, dar o aveți la inimă pe această femeie. Chiar dacă vă este teamă că nu se ridică la așteptările voastre, o iertați, o acceptați așa cum este, nu este gravă situația aici. Poate așa vă e o teamă superficial de această femeie. Dacă ești tu această femeie,
ți-e teamă că nu ești fericită, ai așa că nu ești, parcă vrei mai mult, vrei mai multă pasiune în viața ta. Este o teamă trecătoare, dragii mei. Să vedem care este pentru Fecioară abordarea conștientă a acestor situații. Avem 5-ul de monede. Păi nu se putea să nu ne cadă o fecioară aici care este pesimistă. Dar de ce sunteți pesimiști? Voi nu vedeți. Voi spune, nu cred, vă frate. Fecioara zice, eu nu cred. Nu cred, până când nu mi se dă aici să văd eu. Ia uitați-vă ce vă cade voi deasupra. Vă cade asul de monede, care vine universul și vă aduce o oportunitate valoroasă. Și voi spuneți, eu nu cred. Deci nu o să aveți încredere. Aveți o chestiune aici, că nu credeți până când nu vedeți și până când nu pipăiți cu mâna voastră și până când nu vi se bagă în traistă și până când nu aveți siguranță. Siguranța este cea care are nevoie Fecioara în această lună, dar lăsați pesimismul la o parte pentru că energiile nu sunt grele, energiile sunt foarte frumoase, cu un as de monede și cu un 4 de bâte. Avem energii foarte frumoase. Diavolul este răsturnat. El cade din influență, da? Deci nu vă mai domină cineva pe voi, vă este parcă teamă să îndrăzniți în această lună. Ia puneți mâna și îndrăzniți, ridicați-vă în puterea voastră de fecioare să scăpați de această victimizare. Sunteți foarte multe fecioare, simt că se victimizează în această lună, dar nu este cazul, dragii mei, oportunitățile vor veni. Fruntea sus, fecioară, universul nu te uită, te are în vedere, să știi. Și avem îndrăgostiții. Păi sunt în poziție dreaptă îndrăgostiții. Nu vă convine ceva în iubire, cu toate acestea parcă vă simțiți părăsit, neacceptat, cu toate acestea să știți că inima voastră primește iubirea și vedem cum atunci când nu vă așteptați, atunci când vă simțiți mai jos, mai orfani, așa parcă sunteți, atunci primiți iubirea. Și avem turnul în poziție dreaptă. Sunteți Gigi contra în iubire. Deși aveți o oarecare stabilitate, vedem cum această stabilitate parcă sunteți așa, aveți o chestiune mentală aici în care nu credeți. Nu cred, Doamne, că se poate. Ia începe și fiți un pic mai optimiști. Dacă voi ați fi optimiști în această lună, s-ar putea produce miracole pentru voi. Dacă sunteți pesimiști, o faceți cu mâna voastră. Distrugeți. Da? Dar sper ca majoritatea dintre voi să vă treziți, să fiți optimiști, să mergeți, să faceți această iubire sau poate acest loc de muncă care îl faceți cu plăcere, faceți acel lucru cu pasiune. Îndrăzniți, fecioare. Voi se teamă să îndrăzniți? Ia uite, de ce vă teamă să îndrăzniți? Mergeți îndrăzniți în această lună. Dacă faceți lucruri din inimă să nu vă fie teamă, vă spune tarotul. Nu plecați, dragii mei, începem tălmăcirea metafizică. Tălmăcirea metafizică este specială pentru că este foarte profundă. Cei care nu ați urmărit, rămâneți măcar o dată și urmăriți-o. Vom citi la un nivel avansat spiritual cărțile transparente în multidimensional. Le vom citi. Nu am făcut tălmăcirea metafizică luna trecută și oamenii au intrat în panică. Camizea, de ce nu ne-ai făcut citirea? Camizea, nu mai faci? Da, o să fac. Deci vă promit că fac și metafizic de acum, dar poate că în o anumită lună nu am avut energie, nu am avut timp, dragii mei, pentru ca eu să vin gratis pentru voi aici. Sunt ore și ore întregi de înregistrări, trebuie să am energie, pentru că aceste citiri le fac, chiar pun suflet și le fac foarte profunde. Și uneori nu am timp și energie pentru că trebuie să mă duc să fac bani, ca orice om, da? Dar ce să fac? Trebuie să-mi fac timp acum pentru că lumea s-a întristat. Nu ne-ai făcut metafizic. Știu că le așteptați și fac tot posibilul să facem și metafizic lună de lună. Dacă vă plac aceste citiri, abonați-vă. Nu uitați, abonați-vă, lăsați un comentariu, dați un like acum de apreciere dacă vă plac aceste citiri și dacă doriți să donați, există posibilitatea, m-ați întrebat cum puteți să ajutați, pe butonul mulțumesc sau thanks de dedesubt de aici se pot face donații. Cei care ați făcut, vă mulțumesc din suflet. Fiecare bănuț și €1 dacă donați este mult, mult apreciat. Eu vă mulțumesc, sunt recunoscătoare. Dar haideți să mergem mai departe, dragii mei.
M-ați mai întrebat cum să mă căutați. În particular ofer tălmăciri foarte detaliată și de câte 2 ore față în față virtual, bineînțeles. Mă găsiți pe linkul pe care îl postez în descrierea videoclipurilor. Este pagina mea de Facebook, apăsați și trimiteți-mi mesaj privat. Nu mă căutați după nume. Am auzit tot felul de bazaconii. Deci nu știu pe unde ajungeți, nu răspund. Căutați-mă pe linkul meu și ajungeți la mine. Haideți să vedem. Astăzi vom vorbi, dragii mei, despre sufletele pereche. Omul vine și se întreabă cine este sufletul meu pereche, spune omul. Dar oare cum împerechează universul sufletele din punct de vedere karmic? Nu împerecherea din dormitor. Nu aceea, pentru că automat omul se gândește perechea mea, paradisul, o duc și fac o relație de iubire cu perechea mea și cu toate acestea, omul spune, vreau să știu cine este sufletul meu pereche, pentru că nu-mi dau seama, nu l-am găsit. Vine sau nu vine? O să mă găsească vreodată. Sunt singur, nu mă vrea nimeni. Am și eu un suflet pereche, de ce nu vine frate să mă găsească? Dar universul îți spune așa. Cine este sufletul tău pereche? În această secundă, uită-te în viața ta. Acea persoană care are cea mai mare influență emoțională, prezență dominantă, lângă cine te trezești de dimineață, cu cine împarți resursele materiale, cine are cea mai mare prezență în viața ta în această perioadă, acela este sufletul tău pereche. Pentru că universul te-a făcut pereche energetic, conform legii atracției universale cu această persoană. Cine mă ăsta? Zice omul. Karmicul ăsta, toxicul ăsta care mă face să sufăr. Sunt într-o relație abuzivă, nu am iubire, stau aici de pomană. Cum să fie ăsta sufletul meu pereche? Sufletul meu pereche este cineva care trebuie să vină să-mi aducă paradisul, dragoste, să facem amor, să mă facă să mă simt așa conectat emoțional. Cum să fie ăsta sufletul meu pereche? Dar nu accept, domne, așa ceva, nici nu vreau să aud, spune omul. Și universul îți spune, deschide ochii și deschideți mintea. Că universul nu își pierde energia să te pună cap în cap cu o persoană conform legii universale a atracției, doar așa, ca să-și pierdă timpul și ca tu să stai să suferi. Întotdeauna vei fi atras de perechea ta energetică și perechea ta energetică va fi atrasă în viața ta și dacă nu-ți place cu cine ești, schimbă-te! Schimbă-ți energia. Ce se poate întâmpla, bineînțeles că sunt mai multe tipare karmice cu sufletul pereche, voi explica câteva dintre ele, dar trebuie analizată situația fiecăruia în parte în amănunt, ca să ne putem da seama în ce tipar sunteți. Câteva din tiparele karmice sunt persoane care trăiesc cu cineva toată viața sau poate o perioadă de timp în relații toxice, în relații complicate și ei sunt aici, nu pot să scape din această relație. Dacă dorești să scapi de aici și spui nu pot, am încercat și nu mă pot desprinde, n-am bani, n-am cum să plec, stau pentru copii, pentru casă, nu se poate. Se poate, dar mai întâi și întâi trebuie să schimbi energia. Deci din punct de vedere karmic energetic, persoana din viața ta este perechea ta. Întotdeauna este perechea ta, până la probă contrarie, când tu îți vei schimba energia. Și dacă ți-ai schimbat energia și această persoană nu se transformă odată cu tine, drumurile voastre se vor despărți automat. Dacă cealaltă persoană se schimbă, se transformă odată cu tine, veți merge mai departe. Sunt oameni care trăiesc în aceste relații foarte dificile toată viața, 30, 40, 50 de ani, ajung la adânci bătrâneți să îmbătrânească împreună și la sfârșitul vieții se uită înapoi și își dau seama că au trăit cu un suflet pereche, care i-a ajutat și i-a stimulat să se dezvolte emoțional, să învețe lecții importante, spirituale. Pentru că aceasta este viața noastră, este o călătorie spirituală pe acest pământ. Și iată, sufletele pe care le atragem în existența noastră întotdeauna ne vor împinge și ne vor stimula să evoluăm, să ne dezvoltăm. Și noi pe ei la fel. De aceea când energiile nu mai sunt compatibile, drumurile se despart. Când energiile sunt în continuă schimbare și evoluție, ne stimulăm unii pe ceilalți.
Mai sunt alte tipare karmice în care persoana este conectată cu cineva pe plan terestru. Într-o căsătorie nu poate să scape de acea persoană, este un suflet pereche, tridimensional, dar emoțional este conectat cu altcineva. O persoană din trecutul său, cineva pe care a iubit foarte mult, cineva cu care este într-o relație la distanță, cu care comunică telepatic și așa mai departe, este posibil să aveți mai multe suflete pereche și pe plan astral. Pe planul al cincelea, 5D, a cincea dimensiune este reală. Mulți dintre voi știți acest lucru. Aveți o conexiune inexplicabilă emoțională cu cineva cu care nu sunteți într-o relație. Cu toate acestea, acea persoană este în permanență prezentă în emoționalul vostru și mentalul vostru. Este un suflet pereche pe plan astral. În planul astral se pot face multe. Se poate face dragoste pe plan astral cu un suflet pereche. Știți foarte bine aceste lucruri, cei care trăiți aceste energii, cunoașteți, da? Însă se pune problema, ce vă fac, dom'le, că nu știu, trebuie o educație să aveți, trebuie să aveți informația corectă ca să nu intrați în panică. Poți face dragoste pe plan astral cu un suflet cu care ești conectat în a cincea dimensiune și nu-l trișezi pe cel cu care ești pe pământ, pentru că este pe un alt plan care nu au legătură cele două planuri. Deci poți avea mai multe suflete pereche. Mai sunt persoane care nu au pe nimeni și spun, eu nu am pe nimeni, nu pot să atrag, nu pot să intru într-o relație cu cineva pentru că nu durează. Este vorba despre energia ta. Ori universul te ține singur pentru că este mai bine pentru tine să nu intri într-o relație toxică, care ar putea să fie toxică de ani și ani de zile și atunci îți dă libertatea să rămâi singur, sau este pentru că energia ta respinge. Dacă te-ai săturat de singurătate și dorești să fii conectat cu cineva toxic, karmic, pereche, cum o fi, schimbă-te, schimbă-ți energia, dar multe persoane nu fac acest lucru, nu schimbă energia pentru că le este teamă și instinctiv resping, pentru că este posibil ca energia lor să atragă un suflet toxic sau un suflet karmic și nu-și doresc acel lucru și atunci nu reușesc să se schimbe astfel încât să atragă pe cineva cu care să împărtășească iubirea. Aici este vorba despre evoluția ta emoțională ca persoană, trebuie analizat cazul în parte, să vedem ce este de făcut. Și bineînțeles că sunt foarte multe tipare karmice, dragii mei, dar dacă voi trăiți tiparul karmic în care trăiți cu un suflet pereche și trăiți paradisul pe pământ, lăsați-ne comentarii, pentru că există și astfel de tipare în care persoanele sunt conectate cu sufletul pereche la toate nivelurile emoționale, fizice, materiale și trăiesc paradisul. Dacă tu ai fost sau ești într-o astfel de relație, de scurtă durată, de mai lungă durată, ai fost sau poate încă ești, spune-ne povestea ta într-un comentariu, pentru că oamenii au nevoie de speranță. Au nevoie să vadă că totuși se poate. Dar haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru Fecioară. Energiile mentale, ce ne spune mintea superioară. Cum vă influențează mintea superioară mentalul vostru în legătură cu sufletul vostru pereche? Avem 7 de monede. Ți se spune concentrează-te pe energiile tridimensionale. Aici tu ai de rezolvat niște chestiuni. Trebuie să fii în echilibru, trebuie să te preocupi de rutina zilnică. Trebuie să faci ceea ce îți place pentru resursele tale materiale. Iată, o fecioară care trebuie să se concentreze pe viața sa materială. Despre ce este vorba? Avem 6 de spade, pentru că trebuie să te deconectezi emoțional de anumite chestiuni din trecutul tău. Mentalul tău are o gândire negativă în legătură cu sufletul pereche, există niște chestiuni mentale, poate nerezolvate aici, niște conflicte mentale, ți se spune concentrează-te pe ceea ce este de valoare și eliberează-te. Mergi acolo unde apele sunt limpezi, eliberează-te de gândirea negativă. Uită-te la lucruri real, practic din viața ta și nu te mai gândi la trecutul negativ sau poate la aspectele prezente negative. Încearcă să-ți umpli viața cu lucruri practice de valoare, pentru că există valoare în orice relație. Chiar dacă ești cu un suflet pereche, chiar dacă nu ești cu un suflet, poate ești singur, concentrează-te pe ceea ce atârnă foarte mult în viața ta, valoros în această perioadă, ca să-ți iei gândurile de la energiile negative, pentru că ai nevoie să te limpezești, îți spune tarotul. Și avem steaua.
destinul tău te va îndrepta acolo unde apele sunt limpezi pentru a putea să te conectezi cu sufletul pereche și să simți acel paradis. Pentru aceasta, steaua te ghidează și îți va spune unde este emoția ta limpede, unde este gândul tău limpede. Acolo să te concentrezi. Evitați gândirea negativă, dragi fecioare, și destinul vă va duce acolo unde veți vedea cu claritate. Să puteți simți, să puteți comunica, să vă puteți atașa de cineva, să se poată cineva atașa de voi. Gândirea noastră negativă respinge sau produce în partenerul nostru o energie negativă. Schimbarea trebuie să se producă în tine, ți se spune, fecioară, și trebuie să înceapă cu gândirea ta. Ce frumos avem fecioara care, iată, mănuiește energiile terestre, pământești, energiile materiale din viața sa, ca totul să fie bine și să desprinde de mentalul negativ, se urcă în această barcă unde se îndreaptă către apele limpezi. Însă aici se preocupă totuși de bunăstare. Să avem steaua care îi va arăta drumul. Intențiile tale contează. Dacă intenția ta este să te liniștești mental, Universul te va ghida și te va ajuta. Pune în mișcare acest motoraj al bărcii care te duce în apele limpezi. Ați văzut cum sunt acele ape limpezi? Când mergem la mare undeva sau într-un râu și vedem fiecare pietricică de pe fundul apei, ce frumos este! Și când mergem și vedem o apă tulbure, nu vedem nimic în acea apă, este înspăimântătoare. La fel este și emoționalul și mentalul nostru. Trebuie să fie limpede. Mergeți și priviți ape limpezi seara, la lumina stelelor și a lunii. Priviți stelele care se oglindesc în ape limpezi. Mergeți la munte, la mare, mergeți seara, malul mării și priviți stelele și limpezimea apei. Se vor limpezi gândurile voastre, vă spune tarotul, ca să puteți să influențați sufletul pereche într-un mod pozitiv. Vedem ce ne spune inima voastră, barometrul care măsoară dragostea. Avem pajul de bâte, vedem cum în inima voastră intră persoane în această perioadă, persoane cu energie pozitivă. Sunteți pregătiți să-i primiți? Faceți loc, deschideți ușile inimilor voastre, primiți-i, Universul va ghida către voi persoane cu intenții bune, dar care vă vor ridica puțin energia. Vă vor spune, haide, cu pasiune, hai să facem o nebunie, hai să facem acel lucru. Cine este acest suflet care intră în viața voastră și vă invită să faceți ceva nemaipomenit? Și voi spuneți câteodată, nu pot, că am gândire negativă, că sunt așa, îndrăznește în luna aceasta. Ieși, faci acea nebunie cu prietenul tău de suflet. Nu trebuie să fii într-o relație de amor. Un suflet pereche poate să vină cineva care vine să-ți ridice vibrația pur și simplu într-o zi. Iată, există persoane căzute la pământ emoțional, vă ridicați unii pe alții, dragii mei, și voi prin energia voastră eliminați gândirea negativă și persoana cealaltă. Vă va pune Universul cu cineva care este la fel ca și voi emoțional ușor dărâmat în această perioadă. Poate voi nu sunteți dărâmați, poate ați trecut de această energie, dar cineva este ușor dărâmat și va veni în legătură cu voi. De ce? Pentru că energia voastră se va atrage, pentru că împreună, este o taină, împreună energia ta și cu aceste persoane vor ridica vibrația. Și automat cine este căzut la pământ emoțional se va ridica. Există niște tipare energetice pe care le văd cu ochiul minții, nu pot să le explic foarte clar aici, dar cred că înțelegeți care este ideea. Și tu, dacă ești trist într-o seară, cealaltă persoană este tristă și dați nas în nas sau comunicați sau ceva și vă vine o idee. Iată cum Universul vă pune pe voi așa, ca să ieșiți ambii din această stare negativă, să vă ridicați unul pe altul. Cine este acel suflet? Cine este acea persoană care vine cu această nebunie? Îndrăzniți, dragii mei, vă spune tarotul și avem rege de bâte. Această persoană vă va aduce o mare, mare energie în inima voastră. Faceți acel lucru mic și să veți vedea cum vă va crește energia voastră, dar nu numai a voastră, și a celuilalt. Și voi sunteți cei care stimulați pe cineva energetic datorită conexiunii acesteia. Va fi o conexiune emoțională cu cineva cu care trebuie să treceți la acțiune. Acțiune, acțiune, acțiune. Faceți cu această persoană și totul să vedeți voi cum vă va pune pe picioare și inima voastră va prinde curaj. Poate să fie și un iubit, poate vine și spune, hai să facem dragoste.
Tu spui, nu fac, că sunt amărât, că sunt obosit, așa, că tărmăcirea metafizică ne mai invită să facem și dragoste câteodată. Iată, Fecioara va veni cineva care invită să facă dragoste, poate în inima ta, poate nu dragoste în dormitor, poate este vorba de o pasiune energetică cu cineva. Ești pregătit, îți bate la ușă, deschide-ți inima. Iată, o acțiune, o nebunie, o chestiune aici, emoțională, care te va ridica așa și te vei simți plin de foc. Dar nu numai tu și cealaltă persoană. Conexiunea la nivelul inimii cu cineva, mai ales dacă sunteți femeie, găsiți un bărbat pasional, ca lumea, mișto de tot. Nu știu cât o să dureze chestiunea, dar conectați-vă atâta vreme cât universul vă trimite această persoană. Vă spune tarotul. Nu faceți prostii. Vă spune camizeea. Hai să vedem ce spun ghizii spiritual. Ghizii spiritual ne spune să-ți păstrezi rațiunea. Da, uite, ghizii spirituali sunt mai înțelepți acum decât camizeea. Păstrează-ți rațiunea, Fecioară. Fă acea nebunie, dar să nu uiți de rațiune. Adică să nu treci pragul nebuniilor în această lună. Păstrează-ți rațiunea și nu uita să comunici. Comunicarea pozitivă este foarte importantă. Dacă nu dorești să faci nebunia, comunică-i pozitiv persoanei celelalte. Avem asul de monede. Lucru palpabil. Păi nu aveți încredere, voi vreți lucru palpabil. Dacă doriți lucru palpabil, ghizii spirituali vă spun, cercetați mental totul ca să fiți siguri că este real. Da? Și că nu este o mare vrăjeală, că vine acum sufletul pereche, te invită la o aventură, te duci și pe urmă spui, pe ce a fost asta, băi, camizea? Văd, uite, un suflet pereche care vine să-ți ofere o aventură. Voi va trebui să cercetați lucrurile reale, palpabile, așa cum îi place Fecioarei, să se asigure, domnule, că este ceva acolo și veți alege oportunitățile acestea. Mai vedem în comunicare, cineva vă ajută. Deci acum lăsăm pasiunea în inima voastră, cineva vă va ajuta într-un scop financiar. Aici, iarăși un suflet pereche care nu vine cu pasiune din dormitor și cu inimă zburdalnică, ci vine să-ți dea un sfat pe chestiuni financiare. Și acesta este un suflet pereche trimis de univers, este un profesor, este un șef, este un judecător. Cine este acest personaj? Du-te și cere sfatul pentru că te va ajuta. Foarte înțelept. Acest personaj, un părinte, cineva, te ajută într-o situație materială. Aici ești tu, care vii, iată, nevinovat și micuț, vine asul de monede care este măreț, această monedă, da? Și peste el vine regele de spade, care este ajutorul tău. Aici, pe plan financiar, mental, este tot un suflet pereche. Aceasta a fost tălmăcirea, dragi fecioare. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu. La revedere!